lume și bine ați venit la un nou episod și o nouă serie. Să-i dau un loc înapoi. Serverul este for.veniți-la-ziua-izabelei.ro. A trecut chestia? Ah. Atunci care e mai nouă, bă? Da. Stai, suntem împreună cu Shane, e FBI. Valoare. Valoare mare. Valoare mare. Nu vin la fiș. Adică stai că vin eu înapoi la spawn. Acum, na. Coboară acolo jos la fiș. Uitați-l acolo cu albastru. Valoare mare. Mare valoare. Spațiu personal. Olga. Am văzut și Olga. Lel. Nu. Vezi că am anti în 10. Am anti în 10. Am și o mașină, mersi. Cum? Da, mai bine așa. Așa. Două anchete au fost deschise în paralel atât la poliție cât și la Colegiul Psihologilor. Dacă va fi găsit vinovat, specialistul care se ocupa de băiețelul în vârstă de 6 ani riscă să rămână fără dreptul de liberă practică. N-am făcut nimic rău. Îți cu un tip din evia, el m-a pus. Why? De ce? Reparație. Plângerile vin din partea familiei un copil de 7 ani. După ce au observat că băiețelul lor a dezvoltat un comportament agresiv, părinții au montat acestuia un microfon. Înregistrările, spun oamenii, pot realiza la formă dau report. psihic asupra minorului. Report. Report. Repost. Descuie-mă din mașină, te rog eu. Acolo nu era un grup de terapie, deci copiii la mine nu comunicau între ei. Două sau mai mult, bă. Încă nu mă deschide pe aia de la cătușe. Ce? Oi, serios. What? De ce? Uitați, cel mai genius om de pe toată planeta. Tu de ce te-ai încătușat? Eu acum... Imediat să termin și al meu. Psihologul refuză să comenteze acuzațiile până la finalizarea anchetei, iar avocatul clinicii le neagă mai mult. Acestea intenționează să dea Mi s-a gliciuit jocul. judecată pentru înregistrări ilegale. Aveți grijă că nu le comparați produsele de igienă pentru copii. Un copil al Ministerului Sănătății a scos la iveală nereguli la unele tipuri de pastă de dinți și la anumite produse de machiaj. Gata, așa, am murit. Bă, eu am ieșit, glitch. Eu n-am murit. Am glitchuit. Nu m-am glitchuit în mașină, că... Hai, dar ieși la suprafață și nu muri. M-am glitchuit în mașină și m-a scos.
Acum, soarta. Bine zis. Mă bag în apă. Cheat cleared. Poate face event. Port timp zile următoare update. Ce? Mort. Ce? Bine, și putem să pescuim? Yay! Bravo ție! Bun! Hai, te ține, tipule. Nu e unul aici. Te mai ține, mă? Bă... Nu pot. Nu. Bă, vezi că unul aproape m-a omorât. They wanted. Ba, cum i-ai dat mie atunci 2 stele? Na, dă și lui. Dă și lui, na. Ba, m-a jignit. Da. Cine joacă LOL? Nu zic că joci, că te bat. Ok. Nu fi. Că te bat. Nu, nu. Mie nu-mi place LOL-ul. Da. Și eu jucam la un moment dat, că m-am întâlnit cu Olga. Că m-a pus Andrei. Pentru clan, că am avut un clan. Tu nu ca Paro Legend. Eu nu. Bă. Eu las să joc. Pa prietenii lui Andrei care sunt dar 2. Ce faci, Andrei? Uite-mă lângă tine. Bă, cum nu salvezi paint-ul pe mașină? Cum nu salvezi paint-ul pe mașină? Eu sunt om pe zi 6 din 7. S-a liniștit, eu sunt om pe zi 6 din 7. Bă, poți să mă faci și pe mine... Nu? Bă, vezi că eu... Bă, vezi că... Bă, vezi că eu filmez. Te dai jos, Sarkan. Din mașină. Ar fi trebuit să pun pauză, dar mă rog.
Lume, bă, lume. Bă, bă, ar trebui să înveți că trebuie să faci Minecraft, că... Stai, că am revenit. Bă, vezi că am repornit filmarea. Vă rog să lăsați un like și cam atât. 12 cap. E bun și așa. PNR arată că sunt aproximativ 75.000 de familii care au credite în franci elvețieni. Apar și românii în scandalul bancar internațional care are într-o bancă Caută pe acolo. HSBC. Un fost angajat la sucursala elvețiană. Nu pot. Că dacă ies închide filmarea. Eu nu opresc. O mai țin puțin, că nici măcar 10 minute n-au trecut. Ăsta nu-i fraps. Nu. Eu nu fac de aștia. Eu nu fac de aștia, am spus. Eu să vezi câte minute au trecut din filmare. Forget bonus de când am mai intrat pe server de 0 din 3 normal. Ui. Nu pot. Am spus nu pot să mă dau când se închide filmarea. Banca a creat codul pe firme offshore, unde clienții au învățat banii primind anonimat total. Ils acceptaient de traiter avec des noms de code, ils acceptaient d'utiliser des phrases clés. Dacă în țări precum Franța, Belgia, India sau Marea Britanie, ancheta jurnalistică este deja completată de una judiciară, în România nici DNA și nici DISCOT nu au primit informații despre presupuse evaziuni fiscale. On the full context of everything, and we're really very careful, have to be very, very careful to put context around every revelation. Dezvăluire numite Da. Ce-am spus? Că sunt unele filmări care n-a. Și asta. Bă, aș vrea să mă uit să văd cât costă un Infernus și să-l vând cu un sfert sau ca mai mare decât un Infernus. Să mai am și eu bani sau 5 casă, pot să-mi iau casă. Cât? Ai de cât? Că vând ăsta. Ți-l vin ție. Sigur. Un cacao. Oh, ceau! Și dă cu spatele. Vrea să-mi iau o mașină. Dar vrea să-mi iau și o mașină. Sell car. Sell car. Stai mai întâi să văd dacă e deschis ăla. Nu bine, cam acesta a fost și episodul de astăzi. Pa, lume, și poate episodul viitor avem altă mașină. Vă rog să lăsați like, să dați like, share și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!